Țintă localizată. La ce mă dau cu hack-ul? Super. Da, mă, de... Ia uite. Arcă ciudă. Nu știu dacă au ei curat. Aoleu, cred că vin 2 Dar de unde știi, mă, să venim noi aici? Exact, de unde știe că eu vin aici? Deja... Costi în stânga, costi în stânga. O să facem așa un fel. Plecăm din bază, plecăm fictiv. Bravo. Uite-l în fața ta. Costi. Acolo era în spate. Uite, Lucian ăsta, Luciano 007. Mă dă duc colțul, mă dă duc. Eram pitulat. Eu că și eu am jucat cu Lucianul ăla, era varză. Azi a jucat kill și a fost prost. Dreapta, în dreapta. Dreapta. Spatele tău. Am pensat că vin în spate cu snelul. Spate. Tot cred că. Stânga. Dați-l, mă, în pace. Dreapta, dreapta. Înapoi! Mergem în spate. Minge. Numai că mor până la urmă. Bă, fă, mă, ce bă, vrei, bă. Lăsați-l, mă, în pace, că zăpăciți. Înainte, n-am. Păi, stânga, dreapta. Cred că nici mai știu ce mai zice. Tăceți. Se plantează că nu mai e timp. Vine până camere. Mamă, Misiune era aici unul. unitățile noastre au fost eliminate. Ei, ei, ei. Țintă localizată.